Mulțumesc lui Ina Tereșcenco că ieri la ora 10 din noapte a postat un video cu o rețetă de mâncare rapidă și gustoasă. Am strâns de prin casă ultimele bucăți de pâine pe care le-am găsit. Am tăiat mărunțel niște bucăți de cărnați și vreo 6 șuperși. N-am acordat atenție de care șuperși e pe video pus în mâncarea aia, dar iată, după cum vedeți, eu din astea. Și am mai pus și jumătate de, cum se cheamă asta, chiperi. Ardei, de fapt, se cheamă, nu chiperi. Și am pus ketchup, maioneză, sosuri de care vreți, deși le puneți acolo. Și toată frumusețea asta o amestecăm. Pâinea o zis că trebuie să o toplițăm, o leacă, să o lățim. Nu știu deși, dar hai să am lățit-o, am toplițit-o. Am pus niște ulei în tavau și am pus pâinica noastră, ultimele bucăți pe care le-am găsit prin casă. Și cam așa frumusețe s-a primit. Punem la cuptor, nu știu pe câte minute și nu știu la câte grade. Și am mai dat pe răzătoare niște bucățele de brânză și cașcaval. Ei, și cum să nu știu eu, gospodinilor, și să ard mâncarea. Bine că nu s-a ars mai tare, s-a ars așa puțin. O să fie un pic ca pesmeță, ca suhari și da, asta este. Am pus pe deasupra brânza, ne-am făcut un ceai și desigur cu toată familia am mers afară să mâncăm la aer curat. Sincer, rețeta este foarte gustoasă și rapidă, chiar nu mă așteptam să mi se primească atât de gustos. Unicul minus că am ars un pic, dar foarte bun, recomand.